românii suntem la 7-a ediție a acestui festival. Am venit să ne zâmbim, să ne strângem mâna, să ne cunoaștem. Și că veni vorba de cunoaștere. Cred că nu ne putem iubi mai mult, nu ne putem înțelege mai mult decât dacă ne cunoaștem mai mult. Am deosebită plăcere și, bineînțeles, deosebită onoare de a invita în fața măriei sale publicului o delegație oficială care urcă pe scenă să ne salute, urcă pe scenă să ne onoreze cu prezența, dar nu în ultimul rând urcă pe scenă să ne vorbească, să ne spună un cuvânt de bun găsit. Permiteți-mi, vă rog, să le mulțumesc în numele dumneavoastră pentru faptul că, iată, la o sărbătoare a comunității Târgu Ocna, vin într-un număr atât de important, atât de mare, să ne salute pe noi cei care dăm mână cu mână pentru tradiție, pentru voie bună și pentru continuitate. Primarul orașului stațiune Târgu Ocna, domnul Ștefan și Loki. Domnul Viorel Ilie, ministru pentru relația cu Parlamentul în Guvernul României. Teodora Șotcan, deputat în Parlamentul României. Doamna Maricica Coșa, prefectul județului Bacău. Mulțumim pentru prezență. Domnul Sorin Brașoveanu, președintele Consiliului Județean Bacău. Marius Gheorghiță, vicepreședinte Consiliul Județean Bacău. Doamna Floarea Ivanov, consilier județean Bacău. Domnul Vieru Valentin, primarul municipiului Moinești. Primarul orașului Dărmănești, domnul Constantin Toma. Primarul stațiunii Slănic Moldova, domnul Gheorghe Baciu. Dana Camară, viceprimar, comuna Dofteana. Nu în ultimul rând, delegația noastră continuă cu membrii Consiliului Local al orașului stațiune Târgu Ocna. Sunt consilieri dumneavoastră, ar trebui să-i aplaudați. Din Republica Moldova ne sunt frați, ne sunt parteneri, ne sunt prieteni și astăzi oaspeți. Domnul Topal Anatoli, primarul municipiului Cedar Lunga. Doamna Natalia Novacil, președintele Consiliului Municipal Cedar Lunga. Doamna Maria Culeva, consiliera al Consiliului Municipal Cedar Lunga. Nicolae Călin, consilier al Consiliului Municipal Cedar Lunga, medic pediatru, directorul Spitalului Raional Cedar Lunga. Domnul Ion Damașcanu, doctor primar chirurg primar principal al Spitalului Raional Cedar Lunga, șeful secției de chirurgie al Spitalului Raional Cedar Lunga. Domnul Serghei Anastavov, primarul orașului Comrat. Domnul Lilian Carmanu, primarul orașului Mirești Mici. Domnul Andrei Agrici, secretarul Consiliului Mirești Mici. Domnul Mihail Slobozianu, consilier raional Mirești Mici. Doamna Ana Plămădeală, consilier local al orașului Cricova. Doamna Ludmila Dițlenova, consilier local al orașului Cricova. Domnul Alexandru Reguș, consilier local al orașului Cricova.
doamna Ludmila Reguș, specialist, oraș Cricova. Lista oaspeților continuă cu oaspeții noștri din Ucraina. O să mă scuzați acum că cu Rusa stau mai rău. Voțev Ruslan, părintele rustic, cetatea albă, Odessa. Domnul Vitali Penkovski, președintele Societatea Română Național-Culturală, cetatea albă. Domnul Sergei Ilcenco, președinte Administrația Regională de Stat, cetatea albă. Domnul Valerii Labanav, președintele Consiliului Raional, cetatea albă. Doamna Natalia Coval, șef al Departamentului de Economie și Contabilitate, Departamentul de Dezvoltare Agricolă, Administrația de Stat, cetatea albă. Domnul Sergei Cristovski, primarul orașului Avangard. Domnul Oleg Miclășevski, președintele Consiliului Raional Oviodopol. Domnul Igor Bernic, deputat Consiliul Orășenesc Avangard. Doamnelor și domnilor, primarul orașului Stațiune Târgu Ocna, domnul Ștefan Șilochi. Preacucernice Părinte, stimați oaspeți din Ucraina, stimați oaspeți din Republica Moldova, domnule ministru, domnule președinte al Consiliului Județean, doamna prefect, stimați oaspeți, dragi cetățeni orașului Târgu Ocna, stimați turiști care sunteți astăzi aici la Târgu Ocna, ne bucurăm că veniți cât mai des la Târgu Ocna. Doresc să vă spun astăzi că Târgu Ocna este în a patra zi de sărbătoare, după zilele de centenar, acum sărbăm și zilele orașului și zilele orașului se vor sărbători și în data de 14 și în data de 15. Mulțumesc foarte mult oaspeților care astăzi au venit aici. Mulțumesc conducerii județului pentru că suntem onorați să-i avem astăzi oaspeți. Și îi dau cuvântul domnului președinte brașoveanu, domnului ministru, pardon, domnului ministru Ilie, să ne spună câteva cuvinte. Vă rog, domnul ministru. Domnule primar, onorabili colegi de scenă, ca să scurtez și să vă salut pe toți deodată, dragi oaspeți de peste hotare, dragi locuitori ai orașului Stațiune Târgu Ocna și dragi oaspeți, dragi turiști, vreau să vă salut, să-i mulțumesc domnului primar pentru invitație, să vă spun că mă bucur și eu nespus de câteva zile acasă și bucuria de a fi printre dumneavoastră este destul de mare, se vede emoția, cred că. Vreau să vă urez să aveți zile frumoase, nu numai astăzi și în aceste zile de sărbătoare, ci să vă bucurați de familie, de prieteni, să vă bucurați de viață. La mulți ani tuturor și mult noroc! Doamne ajută! Invităm la microfon pe doamna prefect. Bună ziua, bun găsit tuturor, vă felicit. În primul rând, dragi oaspeți,
astăzi îl felicit pe domnul primar și întregul Consiliu Local pentru buna organizare, pentru buna implicare. Se vede că dumnealui a pus mult suflet în tot ceea ce face. Dumneavoastră îl apreciați prin prezența dumneavoastră aici. Dați-mi voie ca în numele instituției prefectului județului Bacău să vă urez la mulți ani dumneavoastră tuturor. Să fiți sănătoși! La mulți ani! Îl invităm pe domnul președinte al Consiliului Județean, Sorin Brășoveanu. Mulțumesc, domnule primar, pentru invitație. Vă spun un bun regăsit. Vă rog să-mi permiteți și mie să urez oaspeților, atât din Ucraina, cât și din Basarabia, un bun venit aici, pe meleagurile băcăoane, aici, în orașul stațiune Târgu Ocna. Și iată că ceea ce s-a înfăptuit aici, atât cu orașul stațiune Târgu Ocna, cât și cu alte comunități de aici din jur, cu cele din Basarabia, cu cele din Ucraina, s-a înfăptuit acea înfrățire, s-a înfăptuit unirea, iată această punte de legătură, punte de suflet și acum împreună vor face un schimb reciproc, atât în domeniul economic, în domeniul turistic, în domeniul cultural, în domeniul sportiv, al tineretului și așa mai departe. Mult succes și spor la treabă! Astăzi este o zi deosebită, ziua orașului Târgu Ocna și, în primul rând, rememorarea unui fapt istoric. Se împlinesc 607 ani de la prima atestare documentare a localității, în 1410. Într-un document emis de Alexandru cel Bun se menționează satul Stoienești. Actuala denumire de Ocna apare abia 150 de ani mai târziu, la 18 ianuarie 1599. Se poate afirma că Târgu Ocna a fost o prezență constantă, vie în istoria noastră. A fost martora aparițiilor primelor așezări umane în această regiune, apoi a participat activ la toate evenimentele de răscruce ce au marcat istoria românilor. Revoluția de la 1848, unirea principatelor, războiul de independență din 1877 și îndeoseb primul război mondial. Cea mai istoricii susțin însă că aceste meleaguri au o existență milenară. Cea mai importantă descoperire arheologică din zona este cetatea arheologică Titelca Tisești, care a aparținut etapei burevista Decebal. De Târgu Ocna sunt legate și numele a numeroase personalități ale culturii și științei, din care aș aminti aici pe Costache Negri, scriitor și om politic al vremii, pe Gheorghe Petrașcu, pictor, pe Mihail Jora, compozitor, pe Ion Frunzete, critic de artă, pe Gabriela Demeșteanu, prozatoare și, în mod deosebit, aș vrea să amintesc pe Corneliu Stoica, profesor, istoric, publicist, autorul unei excepționale enciclopedii despre Valea Trotușului. Astăzi vă reprezintă cu cinste, după ce câțiva ani de zile a condus destinele educației județului Bacău, doamna Teodora Șotcan, deputat în Parlamentul României. Iată că faptele sunt așadar mai mult decât relevante. Ajutată de o geografie generoasă și mai ales de oameni care au sfințit locul, Târgu Ocna a devenit o emblemă a județului, un loc simbol, un oraș stațiune cu care ne mândrim. Și pentru că tot am amintit de oameni inimoși, merită să amintim acest spirit de echipă aici la Târgu Ocna și vreau să menționez și parteneriatul de la nivel local, la nivel județean și la nivel guvernamental prin prezența aici a domnului ministru Ilie Viorel și a ministrului comunicațiilor. Iată, Bacăul are doi miniștri în actualul guvern și acest parteneriat la cele trei niveluri, iată că Târgu Ocna se înscrie pe lista de investiții și obține finanțări pe următorii 2-3 ani cu 4-5 proiecte foarte importante, cu accent pus pe educație, pentru că locuitorii din Târgu Ocna vor beneficia de un centru multifuncțional tip creșe în zona Tisești, două grădinițe reabilitate, modernizate la standard europene și Colegiul Național Costache Negre va fi modernizat și dotat, toate aceste investiții ridicându-se la o sumă de aproape 20 de milioane de lei, care vor fi în următorii 2-3 ani aici,
investiți în Târgu Ocna. Acum, la această de bogată aniversare, doresc acestui oraș să rămână strajă pe Valea Trotușului veacuri multe de acum înainte, iar dumneavoastră, celor care locuiți, să rămâneți aceiași oameni vrednici și frumoși. Dumnezeu să vă binecuvânteze. La mulți ani, Târgu Ocna! Vom invita acum la microfon delegațiile din Ucraina. Bună seara! Am onoarea să invit pe Părintele Rustic, Cetatea Albă. Дорогой, многоуважаемый мэр, дорогие гости и жители города. Стимати локуйтория честую ораш. Шестимати васпит. Хотим поздравить сегодняшний теплый день вас с днем города, пожелать мира. Врем сова феличитемку часто сарбатуаре, у зиле орашului. Любви, взаимопонимания. Să vă urăm dragoste, înțelegere. Заботы друг о друге. Să aveți grijă unul de altul. Стараться нести радости и печали каждого человека, который находится рядом с тобой. Să vă străduiți să înțelegeți și bucuriile și supărările fiecăruia alături de dumneavoastră. Желаю всем мира, любви, добра, веры и надежды. Vă doresc fiecăruia pace, bunătate, dragoste. Храни вас Господь на многие благословенные годы жизни. Domnul să vă aibă în pază la mulți, mulți ani. Iar acum, Ilcinca Sergei, președinte Administrației Regionale de Stat, Cetatea Albă. Dragul Ștefan, дорогие друзья. Дорогой примар Штефан, дорогие приятели. Нам очень приятно присутствовать на вашем светлом и радостном празднике. Мы сентем факте bucuroși să asistăm la această sărbătoare luminoasă și frumoasă. Есть три главных слова в жизни людей: мир, дружба, любовь. Sunt trei cuvinte în viața omului. Acestea sunt pace, dragoste и приятелие. И это не только взаимоотношения людей, это и взаимоотношения стран. И это не означает только отношения между людьми, это означает и отношения между целями. Я желаю вам и нам, чтобы эти три слова всегда разделяли наши страны, Украина и Румыния. Eu vă doresc dumneavoastră și nouă ca aceste trei cuvinte să facă parte din relația noastră Ucraina și România. Потому что этот ваш дружественный прием, как не более говорит о нашей с вами доброй дружеской взаимоотношения, о любви и о здравии нашем. Pentru că așa prietenos, cum ne-ați primit, nu putem vorbi decât despre prietenie, sănătate. Хотим пожелать вам от всей души, всей вашей стране, благополучия, процветания. Vrem să vă dorim din tot sufletul țării dumneavoastră, prosperitate și numai bine. Счастья, любви. Fericire și dragoste. И пусть каждый из вас будет здоров, и пусть Бог всех вас оберегает, вас, ваши семьи, ваш город, вашу страну и область. Și fie ca fiecare dintre dumneavoastră să fie sănătos, dumneavoastră și familiile dumneavoastră, și să dea bunul Dumnezeu să aibă grijă de orașul dumneavoastră, de țara dumneavoastră. Дай Бог вам всем здоровья и мира. Всего наилучшего. Мы со своей стороны всегда рады вас будем видеть в нашей дружественной стране Украине. Să vă dea Dumnezeu sănătate și pace și noi vom fi bucuroși mereu să vă vedem la noi în ospiție în Ucraina. Pace și multă sănătate. Спасибо. Vă mulțumim. Thank you.
în scenă pe Valerii Labanov, președintele Consiliului Raional Cetatea Albă. Дякую. Шановні друзі, уважаемые друзья, разрешите присоединиться ко всем пожеланиям, которые были сказаны ранее. Драч приятель, permiteți mi самолетур чейлор спусе де колег. А себя лично, а сегодня депутатского корпуса Белгород-Днестровского района, или как называется Чита-то Алло. Din partea personală și din partea primăriei Cetatea Albă. Я хочу пожелать мира над вашей головой. Vreau să vă dorim, vrem să vă dorim pace deasupra capurilor. Здоровья, радость. Sănătate, bucurie. Благополучие. Удачи. Удачи. Și mult succes. И пускай все экономические, социальные негаразды никогда не будут преследовать в вашем регионе. Они всегда будут экономически свободен, экономически развит, и пускай всегда будет все самое доброе и хорошее. Și să dea Domnul ca toate problemele sociale, economice, nici când să nu vă urmărească, nici pe dumneavoastră, nici orașul dumneavoastră, zona dumneavoastră, să înflorească și să fie așa de frumos cum este acum. Как говорится, в гости с пустыми руками нельзя приходить. Cum se spune, cu mâna goală nu se vine. От меня, от нашего коллеги, мы хотим подарить уважаемому мэру Штефану вот эту небольшую картину. Даруем примару домну Штефан un tablou care reprezintă Cetatea Albă. Я думаю, она займет достойное место в коллекции вашего. Noi credem că va ocupa un loc de cinste în colecția dumneavoastră. Спасибо вам большое. Vă mulțumim frumos. И еще хотел бы небольшой подарок. Это și încă mai vrem să mai dăruim. Это продукция нашего завода, Шапского завода, который производит достаточно серьезные, хорошие вина и коньяки. Din partea noastră, de la Șabo, care, unde se face acest vin și coniac. И коллеги еще. И префекту, пожалуйста, еще тоже небольшой от нас презент. Și префекту, la fel, un mic cadou. И, конечно же, хочу поблагодарить за теплый прием, за ту радость, за то удовольствие, которое вы сегодня предоставили нам. Спасибо большое. Și vrem să vă mulțumim pentru așa primire călduroasă pe care ne-ați făcut-o. Suntem foarte bucuroși. Invit în scenă președintele Societatea Română Națională Culturală Cetatea Albă, Vitalii Pinkovski, și alături revitel pe Sergei Omelchenko, membru al Asociației Română Culturală Cetatea Albă. Bună seara! Târgoagna, bună seara! Bună seara! Мы долго думали, что подарить. Noi foarte mult ne-am gândit ce să dăruim. И решили в честь дружбы между нашими городами, чтобы художник нашего города, нарисовал какую-то картину вашего города. С радостью дарим мэрии и мэру нашего города. Даруем această картину, tablou, которая будет ему напоминать о том, что este primăria din Târgu Ocna, что и Белгород-Днестровский читатель Албы художник умеет рисовать. Я думаю, что это будет долгим и хорошим. Și în Cetatea Albă pictorii noștri sunt foarte talentați și pot să picteze. А вообще мы вас любим и спасибо, что вы есть. Și în general, noi vă iubim și vă mulțumim că existați. Bună seara! Sergei, domnul Sergei, reprezentant... Și pădraiți
с этим большим праздником, днем города. Vrem să vă felicităm cu așa sărbătoare mare și frumoasă, cu ziua zilele orașului. Поблагодарить за теплый прием. Și să vă mulțumim din inimă pentru așa primire frumoasă. И пожелать крепкого здоровья каждому. Să vă urăm multă sănătate fiecăruia din voi. Спасибо большое. Vă mulțumim frumos. Сергей Хрустовский, примар Ораш Авангард. Унасара. Прекрасному городу желаю процветания. Ачистуй фрумос Ораш и дарим просперитате. Жителям счастья, благодействия. Локуиторилор феричире. Доброго Штефану, вам крепкого здоровья. Примару Штефан, мульта санатати. Ну а бюджету города очень такую большую казну. Яр бюджету Орашулу казна мари. Катвай мари. С праздником, дорогие мои. Ку сарбатуария, драджи ноштри. Primăria din Avangard. Primării, domnul primar. Se invită președintele Consiliului Raional Ovidiu, Oleg Maclașevski. Din orașul Odessa. Это знаменитый на весь мир Одесский оперный театр. Este foarte cunoscut teatrul de operă în lumea întreagă, din Odessa. Также в коллекцию Марии. La fel în colecție. С праздником! С праздником! Cu sărbătoare! Invit pe deputatul Consiliului Orșănesc Avangard, Igor Bernic. Primarul municipiului Ceadăr Lung, Anatol Topa. Bună seara, Târgor! Cu sărbătoare! Ben sizdeyim, size yollamaya büyük selam Gagauzya'dan. Rios Tümmetu, din Gagauzya, o soltay. Ben sanamam biz barabar, sizin primarlan, satrunçeyistv oblasti, kultural, turizm, ekonomik, da barabar ondan, yapçı söyleyem, bizim insanlar yaşıcık daha iyi. Yo, kredki impriyona, uraş yönçipi, çadırlungaşı, tırga okna, izvoltem și din partea turistică, din partea economică și oamenii care trăiesc în Murici, în orașele și satele, să trăiască mai bine. Sağlık size, kısmet, anlaşmak, hepce olsun iyi. Și în scurt, sănătate și tot cele bune, așa, dezvoltați. Cu sărbătoare! Da, cu sărbătoare! Eu spun vă câteva cuvinte de scurt că nu cineva de mă vă felicitat și vreau tot din partea mea vă fericit și vă doresc succes, sănătate, tot cele bine. Aveți un oraș dezvoltat cu mult turistică, știu că a crescut pe 15 mai mult turist. Eu tot vin de mă vă 10 ani în Sanicu Moldova și în Târgu Ocna și mai venim și mai departe, facem relațiile încă mai bune. Sunt crezi sfintate. Mulțumim, domnul primar, pentru invitație. Primarul de la Comrat, vă rog să-l aplaudați. Domnul
Domnul primar al orașului Minești Mici, Caramanul Lilian. Bună seara, stimatele domnule primar, domnule ministru, stimată prefect, domnule președinte. Bună seara, Târgu Ocna! Bună seara, România! Să știți cât de frumos se vorbește în această limbă, în limba română. Vreau să vă doresc sănătate, dragii mei, bucurie, să iubiți colțișorul ăsta de raia dumneavoastră, să iubiți primarul, uitați-vă câtă muncă a avut dumnealui. Nu vreau să vă țin cu capul în sus, este obositor. Să vă doresc să aveți parte de multă sănătate, înger păzător deasupra țării dumneavoastră, deasupra localității dumneavoastră. Sănătate multă la mai mult și la mai mare. Să trăiți! Și din partea orașului Cricova, doamna Ana Plămădeală, consilier local. Mult stimate, domnule primar, mult stimați consilieri și oaspeți ai orașului, cu ocazia sărbătorii zilele orașului Târgu Ocna, primăria și Consiliul Orășenesc Cricova vă spune un sincer la mulți ani, sănătate, să aveți mari realizări, noi performanțe. Sunt pentru prima oară în orașul dumneavoastră și vreau să spun că aveți un meleag neolitic foarte frumos, un oraș care sper că degrabă o să deveniți într-adevăr un oraș european, salubru, atractiv, frumos, sunteți gospodari, ospitalieri, grație domnului primar, mulțumim pentru faptul că am fost primiți foarte frumos și din numele Consiliului Orășenesc Cricova vă invit la Cricova, fiindcă Cricova este oraș, este carte de vizită a Republicii Moldova. Mulți ani! Cadoul nostru o să-l amânăm la primărie, că e un pic voluminos și n-am vrut să-l aducem aici. Mulțumim foarte mult oaspeților, vă așteptăm cu mare plăcere de fiecare dată la Târgu Ocna. Petrecere frumoasă, să ne întâlnim cu bine. Distracția poate începe.